Bună, bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Creativa Naviv. Așa cum v-am promis, astăzi o să vă arăt cum să găsiți modele de tricotat și de croșetat în limba engleză, gratis. Așa cum se spune și în Biblie, dă-i unui om un pește și îl hrănești toată ziua, învață-l să pescuiască și îl hrănești toată viața. Așa că astăzi o să pescuim împreună. Înainte însă, haideți să vedem, ne uităm un pic la canalul meu de YouTube. Să spunem că ați aflat despre Creativa Naviv, ați intrat pe YouTube, ați introdus în căsuța de căutare Creativa Naviv, ați apăsat pe lupă și m-ați găsit. Haideți să vedem. În momentul în care ajungeți pe pagină, pe pagina de home, o să vedeți doar câteva tutoriale. Dacă vreți să le vedeți pe toate, apăsați pe Videos. Și atunci vedeți toate tutorialele încărcate. Haideți să le sortăm în funcție de cel mai popular. Și, nicio surpriză, cel mai popular este Croșetăm în rongleză noțiuni de bază, pentru care vreau să vă mulțumesc. Mă mulțumesc pentru like-uri, pentru share, pentru sugestii. Să spunem că am văzut acest tutorial, ne-a plăcut și vrem să ne subscriem. Ce facem? Apăsăm subscribe sau abonare și pornim și notificările pentru a afla când încarc un nou video. Haideți să ne uităm puțin la primul tutorial. Haideți să vedem. Dacă vrem să-l vedem mai mare, putem să apăsăm click aici pe cele trei puncte și să dăm la 125% sau la 110%, da? Putem să vedem mai mare. Și aici am primit câteva sugestii. Ia să vedem. Am primit sugestia să scriem pe ecran forma în limba engleză. Am și răspuns aici. Am activat subtitrarea. Clic pe CC pentru a o vedea. Asta ce înseamnă? Înseamnă că dacă apăsăm, ia să vedem, să spunem că nu avem subtitrarea activată. Dacă vrem să o activăm, apăsăm pe această iconiță unde scrie CC, apare o liniuță roșie și înseamnă că s-a activat subtitrarea. Aici apare negru deoarece nu scrie nimic. Haideți să vedem cum arată atunci când scrie ceva. Da, o să dau încet volumul un pic, o să vă arăt după aceea și cu volumul cum este. Deci avem, ia să dăm un pic am. O să fac un timestamp pentru că o să ne fie mult mai ușor și avem single crochet. Bun. Asta înseamnă că am scris pe ecran ceea ce fac în ceea ce croșetez, da? Haideți să vedem puțin descrierea. În descriere am scris și terminologia în limba engleză și cea în limba română. Dar cum o vedem pe toată, o să ne ducem puțin din nou pe canal. Ia să vedem și o să ne ducem pe noțiuni de bază. Dacă nu apăsăm pe Show More, nu o să vedem toată descrierea. Da? Deci trebuie să apăsăm pe Show More să ne arate mai mult. Haideți să vedem un pic cum stăm cu sonorul. Pentru că mi s-a spus să vorbesc mai tare. Asta încerc să fac. Dar haideți să ne asigurăm că avem toate setările din calculator făcute în mod corect. Dacă, de exemplu, aici avem sunetul la maxim, dar aici avem sunetul la minim, în momentul în care dăm click, aproape că nu se aude nimic. Deci trebuie să mergem și în setările calculatorului și să ne asigurăm că avem volumul la maxim. Și atunci e păcat să nu profităm de ele. Bun. Să spunem că ne-a plăcut acest video, putem să dăm un like, pentru care vă mulțumesc. Și
să spunem că vrem să comentăm. Puteți să scrieți aici, da? Apăsați pe coment și atunci eu o să văd ce anume ați comentat. Cam asta este despre setările din YouTube. Dacă o să mai aveți alte sugestii, vă rog să-mi scrieți, da? Deci puteți să-mi scrieți sub video și atunci eu văd ce propunere aveți. Și acum să ne întoarcem la pescuit. Cel mai mare site cu modele de croșetat și de tricotat gratis este ravelry.com. Deci avem așa, ravelry.com. O să las în descriere, v-am arătat acum cum vedeți toată descrierea, o să vă las link. Bun, n-o să mă loghez cu datele mele pentru că vreau să vă arăt pas cu pas cum creați un cont pe acest site. Ce ne spune? Ne spune că este un site gratis. Bun, să spunem că nu știm ce spun ei aici în limba engleză. Nu este deloc greu să aflăm. O să mergem pe Google, da? O să mergem pe Google, pur și simplu, da? Google. Și o să căutăm Google Translate, da? Google Translate. Nu trebuie să ne fie frică de limba engleză, pentru că putem să folosim Google Translate și aflăm absolut tot ce scriu ei acolo, da? Și putem să setăm. Avem ceva să scriem în limba română, să spunem căciulă, da? Și aici avem setată limba engleză și vedem cum se spune la căciulă în engleză. Haideți să vedem un pic ce ne spun cei de la Ravelry aici. Ravelry is a free website for knitters, crocheters and fiber artists. Google Translate nu traduce întotdeauna perfect, dar măcar ne facem o idee despre ce vor ei să spună aici. Și atunci, cu mouse-ul, da, cu săgeata și apăsând pe click, deci dăm click stânga și atunci selectăm ce scrie aici. Apoi click dreapta și copiază, da? Luăm textul acesta, ne ducem cu el în Google Translate, ștergem ce am scris și ținem minte că vrem să traducem din engleză. Și atunci ce facem aici? Swap languages înseamnă că vrem să schimbăm. Apăsăm aici și avem din engleză în limba română. O să dăm în această căsuță un click dreapta pe mouse și o să apăsăm pe inserați. Da? Și aici vedem traducerea. Ravelry este un site gratuit pentru tricotatori, croșete și artiști din fibră. Înțelegeți ce au vrut ei să spună acolo, da? Chiar dacă traducerea nu este perfectă. Ne întoarcem pe Ravelry și vrem să nu avem cont, este prima dată când suntem aici, da? Și vrem să join now. Haideți să vedem ce înseamnă join now. Poate nu știm. Join now. Ce înseamnă? Alătură-te acum. Bun. Haideți să facem asta. Apăsăm pe join now și avem nevoie de o adresă de mail. Este important, este bine să aveți o adresă de mail. Dacă nu știți cum să o creați, vă rog să-mi spuneți, să-mi scrieți, să-mi lăsați comentarii și învățăm împreună să creăm o adresă de mail. Și o să folosim o adresă de mail pe care am creat-o special pentru acest test. Și avem romgleză.test@gmail.com. Dacă nu știți cum, da, eu oricum vorbesc pentru începători. Dacă știți, puteți să săriți fără probleme. Deci, acest arond se creează cu tasta Shift de pe tastatură și cifra 2. Da? Am introdus adresa noastră de mail. Am specificat că nu suntem roboți,
Da? Ce ne spune? Să selectăm toate semafoarele. Da? Să vedem. Semafor. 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 Scuze, mai luăm și câte o gură de apă. Deci avem semafor, semafor, semafor. Sper că le-am setat pe toate. Confirmăm. Email me a sign up link. Deci să ne trimită pe mail un link pentru abonare. Ia să vedem ce ne spune. Că ne-a fost trimis linkul și a trebuit să ajungă în câteva minute. Dacă nu înțelegem ce spun ei aici, folosim aceeași modalitate. Haideți să mai facem o dată cu mouse-ul și cu click stânga, da? Deci cu click stânga pe mouse, selectăm, apoi apăsăm click dreapta, dăm copiază, mergem în Google Translate, ștergem ce am scris până acum, apăsăm click dreapta și dăm inserat. Și ce ne spune? Linkul dumneavoastră de înscriere a fost trimis, am trimis un mail la limba engleză, a trebuit să sosească în câteva minute. Haideți să vedem dacă ne-a ajuns linkul. Ia să dăm aici un refresh. Ne-a ajuns linkul. Deci, verificăm adresa de mail, dăm click pe mailul primit de la ei. Haideți să vedem dacă nu înțelegem ce Dumnezeu spune aici. Dăm un click, copiem, așa cum v-am învățat, ne ducem aici. Haideți să vedem dacă vor să ne facă rău. Ce ne spune? Că este un site pentru tricotatori și croșete, primește acest email pentru că ai solicitat un link, faceți click pe acest link pentru a vă crea contul. Vă va duce la o pagină specială de înscriere în care veți alege un nume și o parolă. Asta trebuie să le țineți minte pentru că o să vă ajute în momentul în care vă logați pe site. Ne ducem înapoi pe mail și dăm un click. Acum alegem un username. Deci acesta va fi numele cu care vă veți loga pe site. Să spunem romgleză. Romgleză. Bun. Trebuie să alegem o parolă care să aibă minim 7 caractere. O să alegem test. Ia să vedem. Test. Test. Și încă o dată test. Test. Voi n-o să puteți folosi acest cont pentru că eu o să-l șterg, da? După ce termin cu acest tutorial. Deci va fi foarte bine să vă creați un cont propriu în care puteți să adăugați la favorite, o să vedeți. Share my usage with Ravelry for disability research. Aici, hai să vedem ce ne spun ei aici, dacă vrem neapărat să știm. O să-l luăm cu copii, o să-l introducem aici și vrem să împărtășim modul de utilizare. Eu zic să vrem, pentru că o să ne ajute mai târziu și dăm Create My Account. Ne spune că nu este parola sigură. Ok. Atunci o să, aici ne spune că putem să folosim un generator de parole. Dacă îl folosiți, e bine să vă notați parola. Și atunci o să folosim o altă parolă. Haideți să încercăm. Am folosit și o cifră. Haideți să vedem dacă ne lasă acum. Deci ne lasă, ia să vedem, vă notați undeva să nu o pierdeți. Dacă voi vreți să vă salveze parola,
puteți să dați să vă salveze. Eu nu o să dau, pentru că eu folosesc un alt cont și atunci nu vreau să mă salveze pe aceasta. Da? Acum suntem logați pe Ravelry. O să închidem pagina cealaltă. Haideți să vedem pagina de start. Ce pot să vă spun este că Ravelry a schimbat pagina, a schimbat site-ul acum 2 zile și pentru că feedback-ul, părerile au fost negative, au introdus un buton prin care poți să vezi varianta veche. Voi puteți să alegeți ce variantă vreți. Eu sunt obișnuită cu varianta veche și atunci, după ce v-ați creat contul, dacă vreți și voi să folosiți varianta veche, o să mergeți aici pe contul vostru, nu o să dați niciun click, pur și simplu vă duceți cu mouse-ul pe el și mergeți în partea de jos și avem clasic Ravelry, da? Dăm un click pe el, click stânga și așa arăta Ravelry înainte, eu așa sunt obișnuită, voi puteți alegeți ce variantă doriți. Haideți să vedem ce avem aici. Avem pattern-uri, da? Așa cum am învățat deja, pattern înseamnă model, yarns înseamnă fire, da? Putem să introducem aici, de exemplu, yarns, să vedem ce înseamnă fire, da? Folosiți Google Translate, vă ajută foarte mult și puteți să găsiți foarte multe modele în limba engleză și să vă dați seama despre ce scrie acolo. Mai departe. Friends Groups. Ok. Haideți să ne uităm puțin la contul nostru. Da? Aici avem preferințe. O să vă arăt imediat. My Notebook. Ce avem aici? Proiecte. O să vă intereseze foarte mult. Avem favorite. Avem library. Da? Ia să vedem ce înseamnă library. Înseamnă bibliotecă, da? Deci aici țineți minte, o să fie foarte important acest folder. Aici o să salvați toate modelele care vă interesează, astfel încât să nu trebuiască să mergeți mereu să le căutați, da? Ne ducem înapoi pe Ravelry și haideți să vedem ce vrem să căutăm. Putem să căutăm pattern-uri, designers, da? Deci creatori de pattern-uri, fire. Haideți să începem cu pattern-uri. Dacă nu scriem aici nimic și dăm pur și simplu search, o să ni se deschidă pagina cu toate. Haideți să vedem așa ca idee. Croșetate avem 360.416, tricotate, knitting înseamnă tricotat, avem 594.000 87. Haideți să vă arăt cum găsim niște modele gratis. Deocamdată nu avem nimic în favorite, nu avem nimic în library și atunci începem de la zero. Să spunem că vrem să găsim croșetate. O să dăm un click stânga în această căsuță și atunci ele se filtrează, da? Avem 360.416 modele. Haideți să vă arăt așa ca idee. Asta e prima pagină și avem 2084 de pagini. Da? Mergem și mai setăm ceva. Deocamdată aici avem categoriile. Nu o să umblăm acum aici. Haideți să vedem. Vrem să cumpărăm sau vrem să fie gratis? Avem gratis 120.800 de modele. Deci pregătiți-vă să vă petreceți ceva timp pe Ravelry, să le puneți în favorite, să le puneți în library. O să vedeți că e interesant. Putem să cumpărăm online. Haideți să vedem free. Free avem 116.362 de modele. Deci eu zic că aveți de unde să alegeți. Haideți să vedem, vrem să fie, să aibă poză în descriere sau nu? Haideți să alegem că vrem.
avem 113.315 cu poză. Da? Deci, designerul, cel care a încărcat patternul, aici nu a pus poză și atunci nu o să-l alegem, pentru că nu știm ce... Putem să ne dăm seama doar din descriere ce este. Bun, haideți acum să ne ducem în categorii. Haideți să vedem ce avem aici. Clothing. Nu știm ce înseamnă. Nu putem să luăm cu copii, dar putem să vedem cum scrie, da? Clothing. Ne ducem în Google Translate și scriem clothing. Să vedem ce înseamnă. Înseamnă îmbrăcăminte. Bun. Haideți să dăm un click aici. Iar aici avem variante. Putem să alegem toate din îmbrăcăminte. Avem 7103 modele. Sau putem să alegem jachete, rochii, putem să alegem sutiene sau chiloți, probabil că avem pe aici costume de baie. Da? Deci avem variante, veste, topuri, costume de baie, pulovere. Dacă nu știți ce înseamnă un cuvânt, îl introduceți pe Google Translate și aflați. Da? Iar în dreapta vedeți câte avem? Avem jachete 504 modele, rochii 835, intimate, aici putem să deschidem așa și ce ne arată, da? Ce avem? Sutien, pasties, hai să vedem ce înseamnă. Se pare că nici Google nu știe ce înseamnă, da? Așa. Mai avem underwear, deci kilo și sutiene, lenjerie intimă. Mai departe, aici ce avem? Costume de baie 171, avem la pulovere 2453. Și dacă dăm un click, ni se deschid variante. Cardigan, pulover sau altele. Da? La topuri avem variante. Fără mânecă, sleeveless înseamnă fără mânecă, strapless fără bretele, tricou, da? Deci avem, o să aveți de unde să alegeți. Haideți să vedem. Deci aici avem variantele la îmbrăcăminte. Haideți să spunem că vrem să facem un top și o să lăsăm toate topurile, da? Selectăm toate topurile și atunci ni se deschid toate topurile. Ce avem aici? Accesibilitate, adapte, aici puteți să nu setați nimic, la construcție, da? La culori. Puteți la fel să nu alegeți nimic ca să nu vă dea prea puține, da? Aici la fel sunt variante lucrate de sus în jos, lucrate freeform, de sus în jos, de jos în sus, da? Deci multe, multe, multe. One piece, deci într-o bucată. Dacă nu știți ce înseamnă ceva de aici, Google Translate și aflați. Aici nu o să alegem nimic. Voi alegeți ce vreți de aici. Eu vreau să vă arăt variantele. La ce avem aici? Croșet tehnic. Irish, tunisian, grani, file. Deci voi puteți să alegeți absolut tot ce vreți de aici. În dreapta vedeți câte variante sunt. Da? Din acea... Mai departe, design. Aici avem, să spunem, cu mode croșete, deci care să aibă margine croșetată, da? Din dantelă, la mâneci. Ce avem? 3x4, orice fel de mânecă. Aici nu vă sfătuiesc să căutați ceva specific decât dacă chiar aveți nevoie, chiar aia căutați, pentru că nu toată lumea setează. Nici eu când încarc un pattern nu setez chiar tot și atunci se poate să nu găsiți toate modelele. Da? Unde am ajuns? Am ajuns la matura. Aici nu vrem să setăm asta. Patterns. Hai să vedem. Chart înseamnă schemă. Avem 324 de modele care conțin scheme, dar asta doar ales la topuri, nu la tot. Da? Mai departe, schematic.
video tutorial, aici înseamnă că este un pattern scris. Ce am observat eu este că și în modelele scrise, în patternurile scrise, există scheme. Deci ar fi bine poate să le vedeți și pe acestea, nu doar pe acestea. Da? Nu o să alegem nimic acum. O să lăsăm absolut tot. Mai departe avem, poate vrea cineva să aleagă de aici o variantă Irish, fair, astea sunt foarte frumoase, iar voi puteți să vă jucați cât vreți pe parametri, ce o să vedeți. Aici, shapes, ce avem? Tridimensional, rotund, half circle, da? Bun. Aici avem pentru șosete, variante. Haideți să vedem pentru age or size. Haideți să alegem pentru adulți. Și haideți să vedem puțin la avem gender, da? Aici putem să le lăsăm pe amândouă. Is, da? Și fit. Avem variante. O să căutăm după aceea și pentru bărbați. Sau haideți să nu mai alegem adult. Aici le lăsăm pe toate. Bun. Aici avem variantele de, aici dăm un X. Aici avem variantele de fire. Da? Sport. O să vedeți pe fiecare gem că există o etichetă pe care ar trebui să găsiți în ce categorie se încadrează. Da? Să vedem yarn held together. Dacă ținem, dacă punem două fire împreună, doar un singur fir, două, da? Putem să alegem de aici. Aici avem, iar deja să vedem, e, dacă nu știm cum, ce înseamnă că ne trebuie 150 de iarzi, o să căutăm pe Google, da? Pentru că putem. O să căutăm pe Google și o să dăm conversii. Conversii, yards to meters. Da? Și atunci, avem yard aici, aici avem metri. Ne ducem și vedem ce înseamnă 150 de yards. Ia să vedem. Introducem aici 150. Înseamnă 137 de metri. Pentru că de obicei pe gheme există și lungimea, da? Deci asta este la iat. O să vă las și linkul către conversii. Sunt foarte multe site-uri pe care găsiți conversii. Mai departe aici avem și în metri, da? Deci putem să alegem în iat sau în metri. Culori. Să zicem, deci avem într-o culoare 522 de variante, 2, 3, dar nu uitați că astea sunt variantele pentru topuri, nu sunt variantele pentru toate modelele. Hai să vedem, poate noi vrem să folosim o croșetă de 3 mm. Aici avem variante. Deci, dacă aleg de 3 mm, o să am 141 de modele de topuri. Hai să alegem de 5, unde sunt cele mai multe. Fire. Ce vrem să folosim? Acrilic, alpaca, astea nu sunt activate pentru că am ales croșeta și de asta. Da? Dacă aici nu alegem croșeta, avem aici firele. Haideți să vedem pentru... Ok, acrilic. Pentru că sunt cele mai multe și e bine să le vedem. Needle size, aici este needle size, sunt andrelele, da? Rating, puteți să dați să vedeți și rating. Ok. Dificultate.
Atenție mare că nu toată lumea specifică dificultatea atunci când încarcă un pattern. Deci ar fi bine să nu setați nimic aici. Vedeți după aceea, o să vă arăt cum se vede în pattern. Aici, așa cum vă spuneam în noțiuni de bază, există noțiuni UK, da? United, cele din Anglia și cele din Statele Unite. Noțiuni de bază, în primul meu tutorial, am folosit noțiunile din United States. Vedeți că sunt și cele mai folosite. O să vă pun și conversii. O să fac cumva să vă las și conversiile pentru cele din Anglia. Limbă. Hai să vedem. Cele mai multe sunt în engleză. O să setăm și noi engleză. Dacă voi știți și alte limbi străine, nicio problemă, puteți să alegeți de aici. Eu o să aleg engleză. Bun. Cam asta a fost. Haideți să vedem. Am rămas cu câteva modele. Am rămas cu 7 pagini. Da? Haideți să vedem. Pe Caterina o cunoaște toată lumea. Haideți să vedem un model. Ia să vedem. Ce avem aici? Atenție mare! Nu vă speriați din prima. Luați-o încet și vedem. Citim. Adică să nu vă speriați dacă vedeți aici că scrie că e $4. Ușurel. Vedem că a fost publicat pe un website, că este în categoria croșetate, a fost publicat în martie 2019, și folosește o croșetă de 5 mm. Nu m-aș baza nici pe dimensiunea de aici, de la fire, da? Pentru că nu este întotdeauna cea mai sigură. O să vedeți în pattern. Ne spune că a folosit Red Heart, da? Ok, noi putem să găsim și corespondentul firelor. Avem măsuri de la S la XL și croșet terminologie US, da? Și ce avem aici? Ne spune că este available pentru $4. Eu cumpăr patternuri, poate vreți și voi să cumpărați. Asta înseamnă că acel designer va putea să creeze alte patternuri, da, mai frumoase și mai elaborate. Dar dacă nu vreți să plătiți $4, avem varianta să cumpărăm acum și ne spune ce? Că există o versiune gratis. Și atunci noi luăm aici cu copii, că poate nu știm ce înseamnă lucrul ăsta în engleză. Apăsăm pe click dreapta, îl dăm, luăm copiază, îl introducem aici și ce aflăm? Că există o versiune gratuită. Ne ducem înapoi să vedem unde o găsim. Ne spune să vizităm website-ul pe care se găsește pattern-ul. Eu nu o să dau click stâng aici pentru că atunci o să plecăm de pe Ravelry. O să dau click dreapta, o să vă arăt imediat. Deci dacă dau click așa, cu click stânga, plec de pe Ravelry. Eu nu vreau lucrul ăsta. Dau un back, mă duc înapoi, dau aici, deci mă duc cu mouse-ul până se colorează, dau un click dreapta și deschide link-ul într-o filă nouă. Și atunci îmi rămâne și site-ul Ravelry, îmi rămâne și noul site pe care am intrat. Aici o să apăsăm OK pentru că este vorba despre cookie-uri și ne-a dus pe link-ul unde găsim acest top. Ne spune să-l salvăm la favorite. Bun, ne ducem înapoi pe Ravelry și dacă ne place acest top, ce putem să facem? Să-l salvăm odată în favorite sau și să-l adăugăm în bibliotecă. Putem să-l salvăm odată la favorite. Da? Și spunem aici top, da? Dacă vreți să scrieți ceva să vă amintiți. Sau îl adăugăm aici la favorite. Îl adăugăm la favorite și este aici. Haideți să vedem cum îl vedem la favorite. Așa cum v-am spus, vă duceți pe cont, pe bara
de stat de pe Ravelry, avem Library, dăm un click pe el și iată, găsim acest top, ca să nu ne apucăm să-l căutăm mereu. Am dat click pe el, s-a deschis aici doar o imagine, putem să mai dăm o dată click pe poză sau pe denumire și atunci vedem toată pagina. Bun, ne întoarcem la pagina modelului. Și ce vedem aici? Vedem care e YouTube, așa. Bun. Aici vedem pattern-ul. De aceea am început seria de tutoriale Croșetăm în romgleză, pentru că este păcat să nu putem să facem o asemenea frumusețe, să nu croșetăm o asemenea frumusețe, pentru că nu știm termenii din engleză. Bun. Și citim pattern-ul. Ce ne spune? Că este intermediar, da? Ca nivel, că avem măsuri de la small la, de la S la XS, XL, scuze, ne spune ce fir a folosit, culoare, croșetă, ne spune că îi trebuie stitch markers, da? Deci acei markeri pentru ochiuri. Deci aici practic ne spune ce avem nevoie ca să începem. Ne spune despre fir, da? Câți metri are, în ce categorie se încadrează, cum are 55% acril, 45% bumbac, cotton. Și aici ne spune abrevierea. Chains, double crochet, foundation, putem să învățăm și foundation single crochet, single crochet, stitches, wrong side. Da? Dacă mergem pe canalul meu de YouTube, vedem că am învățat chain, single crochet, half double crochet, da? Și o să învățăm și alte stitch-uri. Ne ducem înapoi pe... O să vă arăt și acolo. Ne ducem înapoi și avem măsurile. Măsurile sunt în inci. Nu este absolut nicio problemă pentru că avem conversii. Ne ducem și căutăm conversii din inci în centimetri. Hai să vedem ce avem. 32 cu 33. Hai să vedem ce înseamnă 32 de inci. 32 de inci înseamnă 81,28 centimetri. Dacă vrem să transformăm invers, avem aici swap. Ce înseamnă swap-ul ăsta? Ia să vedem. Swap înseamnă schimb. Și atunci ne ducem aici, apăsăm pe swap și o să putem să transformăm din centimetri în inci. 100 de centimetri, 39 de inci. Bun, ce mai vedem aici? Vedem că ne arată, da, o schiță, ne spune exact cât o să avem când începem, diametru bretele, top până la bretele, da? Hai să vedem. Se lucrează. Acum să vedem. Noi nu știm ce înseamnă asta, da? Luăm frumos cu copii, s-ar putea să nu ne lase. Pentru că ne lasă. Ne ducem frumos aici și vedem ce vrea să spună creatorul. Ne spune că a lucrat în rânduri, că se... V-am spus, Google Translate nu traduce perfect. De asta e bine să vă mai uitați totuși la tutorialele mele, da? Așa, că avem lanțul 3 la începutul rândului, contează ca un croșetat dublu, realizat de jos în sus. Bun. Acum, de ce e bine să învățați terminologia în limba engleză? Pentru că dacă o să luați cu copii primul rând, o să constatați că n-are nicio legătură. Da? Dacă o să luați cu copii și o să-l duceți în Google Translate, nu o să vă ajute. Deci e bine să învățați terminologia din limba engleză. Deci cam așa se citește un pattern. Este gratis, da? Va trebui să vă uitați la el de pe calculator. Dacă vreți să-l aveți oricând la îndemână, vă duceți înapoi aici și îl cumpărați, da? Adăugați add to cart și îl cumpărați. Deci asta a fost varianta, aici v-am arătat cum puteți să găsiți modele de croșetat. Haideți să vedem un pic
să spunem că vrem să căutăm ceva specific, da? Hai să vedem. O să căutăm din, o să schimbăm aici din nou și o să căutăm, să spunem, pullover. Nu știm cum se spune la pullover. Hai să-l căutăm. Deci se spune sweater. Luăm frumos cu copii, așa cum am învățat. Ne ducem aici, dăm un click stânga, da? Apoi dăm un click dreapta și apăsăm inserează. Apoi dăm search. Și vedem că avem 14.000 de pulovere croșetate, 139.000 de pulovere tricotate. Haideți să mai să setăm ceva din filtrele astea. Putem să alegem tricotate de data aceasta. Da, alegem croșetate, că asta ne place. Alegem croșetate și haideți să vedem dacă există pulovere pentru, deci alegem free, că am promis că vă arăt modele free. Și alegem, putem să lăsăm și fără poză, da? Și haideți să vedem dacă avem și pentru bărbați. Avem și pentru bărbați. Haideți să vedem ce pulovere avem pentru bărbați. Nu o să alegem vârsta. Aici avem adult, baby, da? Dacă voi aveți nevoie pentru copii, puteți să alegeți pentru copii. Deocamdată nu o să alegem nimic. Și nu o să mai alegem nimic de aici. Haideți să vedem. Avem un tricou bărbătesc, da? Dăm click pe el. Ne spune din start că este gratis. Ne spune că e croșetat, ne spune ce, de ce croșete avem nevoie, ce fire a folosit. Ok. Și o să facem, cum v-am arătat mai devreme, dacă nu vrem să plecăm de pe Ravelry, dacă vrem să plecăm, nu e nicio problemă. Deci dăm un click dreapta, dăm deschide linkul într-o filă nouă și ni s-a deschis. Acesta, Yardspiration, este alt site pe care veți găsi foarte multe modele de croșetat și tricotat gratis în limba engleză. Eu aici nu o să dau deocamdată să download pentru că nu sunt logată pe contul meu. Da? Nu sunt logată. O să dau, să zicem. Deci puteți să le descărcați în calculatorul vostru. Da? Aveți nevoie de PDF Reader, de un Adobe Reader. Dacă aveți nevoie, vă ajut și cu link către el. O să vi-l las în descriere. Haideți totuși să dăm un download. Ah, culmea, ne lasă fără să fim logate sau poate că eram eu logat, nu știu. Și aici vedem. Pullover. Ne spune cu ce fir a fost tricotat. Croșetat. Aici ne spune ce stitch-uri aveți nevoie. De asta e bine să mai urmăriți tutorialele mele, pentru că o să învățăm H-double crochet-ul together, o să învățăm front post double crochet, o să învățăm tot ce avem nevoie. Și e păcat să nu știți să-l citiți și să folosiți aceste pattern-uri. Haideți să vedem, ne-a plăcut acest pattern? Ne-a plăcut! Ce facem? Nu uităm să îl adăugăm în biblioteca noastră. Dăm Add to Library și să spunem că am plecat de pe Ravelry, că am dat aici un click și am plecat. Am închis de tot, da? Ne ducem aici să căutăm din nou Ravelry, da? Suntem, o să... Dacă vreți, puteți să dați să vă țină minte contul ca să nu mai introduceți mereu datele, da? Și în momentul în care v-ați logat din nou pe site, v-ați dus pe My Notebook, da? Pe notițe și ați apăsat pe Library. Și aici aveți pattern-urile pe care le-ați salvat. Deci există multe, multe variante prin care puteți să alegeți. Să zicem că vrem să alegem în funcție de fire. Ia să vedem. Dacă alegem, o dăm aici pe Yarns și alegem să spunem, scriem aici, haideți să vedem, Alize. Dacă vrem să
Hai să vedem ce găsim dacă apăsăm pe Alize. Noi vrem să alegem aici, avem aici 6 proiecte, 157 de proiecte, haideți să vedem un Alize Diva. Un Alize Diva avem 1003 proiecte, dăm un click și vedem ce s-a făcut cu acest fir. Asta a fost văzut de 3 ori, da? Deci, cam așa arată Ravelry. Există foarte multe modele. Să spunem că vrem să alegem rochie, dress. Hai să alegem, să vedem o rochie. Haideți să vedem, să alegem o rochie, haideți tricotată de data aceasta. Alegem o rochie tricotată, o să alegem gratis, da? Free. O să căutăm o rochie pentru copii. Avem 455 de modele, da? Dăm pentru copii. Haideți să vedem un pic la instrucțiuni. Haideți să alegem chart. Vedem cum arată. Avem o rochie. Este free download, eu nu vreau să o descarc, o să aleg una la care avem doar... Da, deci toate sunt... Eu nu vreau să o descarc pentru că n-am ce să fac cu ea, atunci haide să alegem un pic. Ne ducem și alegem croșetate. Deci aveți grijă aici să debifați tricotate. Avem gratis și avem chart, ia să vedem. For free. Dăm un click dreapta, dăm deschidem și ne-am dus pe site. Aici voi puteți să alegeți, eu nu. Materialele, da? Numărul de croșetă, gauge, e foarte important. Astfel dacă ne lasă, deci gauge. Ne ducem aici, schimbăm, ca să ne avem din engleză în română. Inserăm, ecartament, gabarit, calibru. Voi știți ce înseamnă gauge. Adică dacă vreți să schimbați, să spunem că în croșetă, în model, scuze, spune că avem exact... Deci, haideți să luăm cu copiul un pic să vedem. Ia să vedem, este din engleză, dacă, da, pentru a elabora un design. Dacă, de exemplu, voi aveți o croșetă de 5 și un fir acrilic și în model se spune să folosiți croșetă de 3, atunci o să lucrați 4 cm, da, și vedeți exact ce vă spune în gauge, ca să schimbați. Size charts, ia să vedem aici, avem, ne spune exact pentru fiecare vârstă, da? Ne spune și în centimetri și în inci. Și aici avem schema, da? Ne spune că lucrăm în multiplu de 16. Ce ne mai spune? Că rândul 4 avem, se repete rândul 2, în rândul 5 se repete rândul 3. Deci mai uitați-vă la tutorialele mele, că o să povestim și despre asta. De ce e bine să știți terminologia din limba engleză? Pentru că avem aici, ne spune că plusul înseamnă single crochet. Noi știm deja ce înseamnă, pentru că ne-am uitat la tutorial. Double crochet, chain. Da? Și ne povestește, deci ne și scrie cum să croșetăm această rochiță. Da? E de fapt un romper. Da? Ce înseamnă romper? Ia să vedem dacă nu știm ce înseamnă. Ne ducem frumos aici și scriem romper. Bine, n-ați adus ok. Este salopetă. Deci asta înseamnă. Da? Cred că
asta este pentru astăzi. O să vă petreceți mult timp pe Ravelry. Sper să-mi fiți recunoscătoare și să nu fie invers, da? Că o să pierdeți ceva timp, o să câștigați de fapt, pentru că o să vi le puneți la favorite sau în library și data viitoare când mergeți pe Ravelry, doar v-ați dus pe notebook, v-ați dus în library, da? Și ați văzut tot ce aveți aici salvat. Cam asta este pentru ziua de astăzi, nici nu știu cât durează acest tutorial, acest video. Dacă v-a plăcut, sper din suflet să vă abonați la canalul meu, să porniți notificările, să dați like și să-mi lăsați un comentariu în care să-mi spuneți ce alte tutoriale mai vreți să vedeți de la Creativa Naviv. Eu vă doresc o zi bună, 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 să nu vă petreceți tot timpul pe Ravelry, să mai și croșetați, spor în tot ce faceți și aveți grijă de voi. V-am pupat!